Ia stai, blea, pasajiștilor și sunteți voi. Bă, PUBG-stule. Давай играй, да. Я себе și бампер la cură îți fut toți, ia muș. Stai, blea, nu nișca. На, держи, зараза. Сука! Ах, бука. Выру петушего. Щи, блядь, бессмертный. Свинья, блядь. Ну, фужите. Щи, что нервал, блядь. Ах, сука, базова честно. Ебуся в рот, щиди ненормал. Баня, ăsta nu ți-i avion, blядь. Nu-l văd muște. Pavel nu retrăi că a lucrat водитель la aeroport. De avion? E un căcat, pe autobuse. Du-te nacul. O să-l dau închis, dar mă, să dau la ăsta nu se mai termină 4 anile, blядь. O, blядь, el a scris nu te-ar tools în GTA, na. Suca, numai nu-mi părete. Îi pizdeț codova. Ia, ebu, ăștia nu se nătuși. Oi, blядь, nu-i cap pedala atom. Da nu, nacul. Nu vrei, blядь. Am de lic carandaș. Hai să treci ca trapuțe la fluto. Chizda, mătii, din așa. Ce faci, ești ține? Dar scot, blядь, măcar centralul la motor, așa să vine la piață. Tu ești debil, Paul, eu ți-am zis. Ori sărim, ori delim. Bă, hătuși, blядь. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Dă-te la o parte, ui! Bă, Vane, termină cu s-o terminat clădirile, bля. Stai să-i fut un strike. Da, bля, strike. Counter-strike, n-acul, poate. Ia nu uite cât ia cioași. 7 puncte, bratan. Hai, las centralina în sac, am jucat și 8 puncte. S-o, am scos-o. Să-i, băi, porcule, băi. Bля, сейчас и два рамуша. Тут тебе нахуй, де Жигули. Ху, сука, mai numai căcată în pantaloni. Și ați văzut canalul TikTok al lui Sergeant Killer? Pizdos, nu? Dă-le, băi, închis, da, măsăi. Și, Vane, mai încercăm o dată, poate nimic. De pe banii la centralina asta mai cumpărăm o mașină. Să-ți mai fut centralina, băi. Tu, ai, Pavel, debil ai fost și debil ai rămas. Dar și, brat. Gândești dacă îi futem o trântă de și pulă belem noi, de urs. Hai să mai sărim o dată. Dar să ai, băi, de aici nu mă mai zaibi atâta. Hai sărim o dată, hai sărim o dată. Nu, că e adânc.